Ușu. Ăsta e primul episod dintr-o serie în care îmi propun să văd toată țara. 41 de județe plus București până la final de 2022. Ideea e următoarea. La momentul filmării clipului am 20 de ani. Presupunem că mai trăiesc încă 60. Dacă facultatea am optat să o fac în România, nu a zis nimeni că voi trăi toată viața aici. Dar nu vreau să mă întrebe peste 11 ani, nepotul, ce nu mi-a plăcut acasă și să nu știu ce să-i răspund. O să împart românii în 5 mari categorii. 2 dintre ele sunt fericite, iar restul de 3 sunt nefericite. Individul fericit poate sta în țară, să nu plece niciodată și să aibă o viață foarte frumoasă, sau poate să plece din țară într-un loc, să se stabilească acolo și să nu se uite în spate. Însă se mai poate întâmpla și să rămâi în țară și să te întrebi regulat ce s-ar fi întâmplat dacă aș fi plecat. Sau să pleci din țară și să te întrebi ce s-ar fi întâmplat dacă aș fi rămas. Și nu în ultimul rând, se poate întâmpla să devii un om fără casă. Cum se poate întâmpla asta? Odată ce ești decis să pleci din țară, ai posibilități nenumărate. Practic, poți pleca absolut oriunde în lume. Asta e la fel ca atunci când ai de ales un film pe Netflix. Prea multe alegeri bune și nu știi care te va face fericit. Poate nu o să-ți placă primul loc în care pleci și o să ajungi să pleci într-o căutare continuă. Să schimbi orașe, țări, până când îți dai seama că ți-ai pierdut identitatea. Vreau să cunosc oamenii, locurile, oportunitățile, dar mai ales să mă cunosc pe mine mai bine. Dacă stai în rutina ta și în mediul tău, ajungi să crezi că asta e în general viața și îți elimini gândirea în afara cutiei. Mai mult, experiența asta o să mă ajute că viața nu se rezumă la a avea lucruri, pentru că o să călătoresc luând strictul necesar cu mine. Am învățat asta de la 2 prieteni din Iran. O să mă învețe că cea mai bună investiție pe care pot să o fac e în experiențe și experiență. În plus, o să învăț să mă adaptez ușor în diverse medii. În continuare, avem câteva cadre din Timișoara, județul Timiș. Iar la final revenim cu ce e mai important, adică concluziile. Timișoara e un oraș de vreo 400.000 de oameni, extrem de intuitiv și ușor de învățat. Neașteptat, dar Antoldul se va extinde în viitorul apropiat în Timișoara. Altceva. Nu m-aș fi așteptat ca oamenii să fie chiar așa de prietenoși. Bine, nu m-aș fi așteptat nici să văd atâtea Mersane și Maseratiuri pe străzi. Orașul are identitate clară, în mare parte clădirile sunt estetice, vechi și plăcute privirii. Cartierele de blocuri sunt bine delimitate. Mai mult, simți că violetul și albul sunt culori reprezentative. Ce e trist e că nu au și ei un stadion decent. Sincer, e o densitate atât de mare de olteni încât dacă m-aș simți vreodată singur într-un moment al vieții, aș veni în Timișoara, m-aș așeza pe o bancă în centru și aș aștepta să văd lumea cunoscută. Făcând o comparație cu restul țării, complexul studențesc de aici cred că e cel mai frumos. Compact, divers, parcă ar fi un oraș în oraș. Am fost surprins grav de faptul că tot aici se va finaliza cea mai înaltă clădire din România. Fix lângă mall, o clădire de birouri de 155 de metri, adică 27 de etaje. Vorbind serios, cred că Timișoara va fi noul pont al țării. Bucureștiul este saturat, Clujul are o creștere nenaturală și prețurile în imobiliare au crescut excesiv. Timișul e lipit de Ungaria, deci ai cea mai facilă ieșire din țară. Timișoara e în top 5 ca centru universitar din România, iar investițiile care se fac aici, încet și sigure, vor crește valoarea orașului.
Să nu uităm că 40% din români trăiesc în mediul rural. În 10-20 de ani, mare parte se vor muta și ei la oraș. Dacă aș avea un buget și mi-aș permite să investesc în imobiliare, cred că Timișoara ar fi alegerea mea. Cam atât cu clipul de astăzi. Dacă vrei să vezi călătoria mea, abonează-te. Ai contactele mele în descriere. Lasă în comentariu cu orașul sau județul pe care vrei să-l vizitezi data viitoare. Ne vedem curând!